nască frumos. Oh, lumea faci. Doamne, toată lumea să bea mănâncă. Nu mai stau și mă uită. Hai, mai cântă ceva. Mai cânti? Doamne, stau în stradă, mă gândesc. Doamne, vine noaptea, vine moartea. Au, Doamne, vine noaptea, vine moartea. Când am unde să mă culc, când am unde să mă culc. N-am îmbrăcat să mă dai sau la mă, cu-i mărți și rău. Păi de ce vrei să te tai? Mă sătură, domnule, Păi de ce? Hai, mai cântă ceva. Dai o bere? Hai, cântă acolo, că ne descurcăm după aia. Nu, dacă dai o bere... Păi ai bere în mână, ia uite, ia, bea ceva. Uite, dacă primează-mă cu bere... Hai. Să mă rămâmă dacă e... Haide. Nu merg pe drum și mă gândesc că mă... Bine, bine! Să trească familia ta! Solo! Sărbători fericite! Noi, pentru Ariciu! Ia, din partea lui Gusă! Haide, bagă ceva de sus! Doamne, merg pe drum și mă gândesc! Doamne, stau o bere! Dar numai la o bere și beau... La ceva în țigănească, știi? Și dacă beau eu, e numele meu, mă cheamă Florin Persic. Hai, ciocoflengere, bagă! Stai aici, filmează-mă, să mă urmă, dacă... Ia, ia, ia! Stau jos și stai așa că-mi faci, altă poză îmi faci. Să mă urmă, mă, dacă știi mine. Îmi faci altă. Bagă, bagă mai mult! Doamne, merg pe stradă, stau în drum, merg pe stradă, stau în drum, stai să faci căciul în cap. Haide, vere, ce faci? Unde fugi? Nu ai căciulă, ce ai? Ha? N-am și eu căciulă. Doamne, stau ăsta să moară să mă ascund, dar știi ce-mi place să-mi faci poze de asta? Doamne, stau în stradă, mă gândesc o bere. Hai, să moară mama, stai aici, că acum tot căciul. Te fura de ei. Mă fut în gura lor. Bă, nu mai înjura copiii, bă. Hai, cântă acolo. Haide, vrei, cântă. Da. Dacă? Haide, vrei, cântă. Doamne, stă pe stradă, mă gândesc că Asta, de Dumnezeu, sănătate, sărbători fericite. Să mai beau o gură până că să mă bă.
Mai bagă că e berea rece, e bună. Hai, fii repede. Fii repede. Bagă acum, repede, bagă. Dă-i fund. A, dar tu vrei să o bea pe toată mea. Ce-ai, bă? Marca noastră. Dai niște dedicații. La salam. Marca Sau tipul, aoleu, stai. Chiar dă și rândul. Ca să termine berea, dar nu mă tam. Doamne, merg pe drum, merg pis, aoleu, stai, că uitai. Doar mama, dar am dat 10.000 ca să mai iau. Gata, nu te vrea. Dacă mă dau un burocat. Hai, ba acolo și taci, cântă. Îmi dat o... Că după aia, după lăutar ne descurcăm cu banii, nu știi? Și din partea lui Guță, măi. Mai lume, băi. Mama, și din partea lui Guță, Și din partea lui Salam. Mama, dacă nu sunt fratele lui Guță, fute-mă așa în gura lui. Oare mă învață, oare dacă mă dă? Oare nu? Oare îți face bine? Pălării Nichi berea. Și nu voi nimica, nu mâncai nimica, ai grijă. Bagă de supărare, ia. Doamne, stăteam cu... Asta e mașina ta din spate, nu? De 880 de milioane de euro. 880 de milioane. Ce m-a sunat. Oare mama, dați-mi o poză, numai ca să mă văd în poză. Ca să dau la câini, să latră, dă la Mustang, că nu latră, dă la... Da. Hai, nu să mă fac. Vea. Hai, dă-o, bagă pe toată. Dă-i fund, hai. Bravo. E bună. Stai că mă necai puțin mască. Hai că ne auzim puțin mai încolo, bine? Da, dai o bere, te rog. Da, mă duc să iau bere și mă întorc, bine? Păi tu te-ai băgat în ochi. Bine, pa, pa.